5-2? Fresh. 5-2? Si. Fresh. 7 zile, 3 royale, e posibil așa ceva? Asta zic. We are all in. Yes! Yes! We double down! Fairly confident this man's going to do it, Jay. Thick line cabin 4. Well, here we go. Here we go. Bună dimineața, am ajuns în Cipru, e ora 9:30. Am avut sporul la 6:30, am dormit și eu 5 ore azi noapte, m-am trezit noaptea în cap. Am citit pe avion, am crezut că o să dorm, dar n-am reușit să dorm deloc. Vreme frumoasă aici, 25 de grade afară. După Monte Carlo am fost acasă, am schimbat bagajele, am avut o zi pauză și acum înapoi la treabă. Azi jucăm 2 milioane garantat ziua 1C, începe la ora 12, o să ajung să mănânc și o să mă duc la sală puțin. Și pe ei, vă mai arăt când ajung cu camera și cu tot, să vedem unde stau. De data asta nu mai sta cu Georgica, voi sta cu Dănuț, un prieten bun de-a meu, așa că rămâne să ne auzim, v-am pupat. Am ajuns și la hotel, am avut o problemă cu... Uite, au întors bradul ăștia cu sus în jos aici, e Crăciunul invers, Crăciunul pe stil vechi. Am avut o problemă, nu m-au găsit pe aici prin rezervări la ei, nici nu știu, trebuie să vină Dan să mă bage în cameră. Cam cel mai frumos hotel în care se poate sta, după părerea mea. Mai găsesc și liftul, dacă aici. Cum ziceam, am avut o problemă cu camera, nu mi-au găsit rezervare, am stat vreo 10 minute, ne-au pus să plătim diferența de la single la double, o întreagă tevatură pe nimic, așa e în Turcia. Ce să facem? $1302, spectaculos, cum vă ziceam. Păi stăm frumos la pădure, o lua Dănuț cameră, stăm în altă localitate. 3 hours later. Pac, și aici este camera unde stăm noi. Aici este baia. Dormitorul. Deci voi dormi eu. Ziua 1, am mâncat, m-am schimbat. După cum puteți vedea, am luat acest tricou extraordinar cu ciuperca asta, îmi plac ciupercile. Și mă voi juca ori 10 KPLO, pentru că am înțeles că este overlay. Dacă nu este overlay, nu mă tentează. Dacă nu sărim în 2K, 2 milioane garantat. Ziua 1 ce mai este și de seară nu fly, sperăm să nu fie nevoie. Și voi încerca să comunic mai des cu voi în această excursie, deoarece sunt singur și am mai mult timp pentru vlog, pentru vom discuta mai multe mâini. Sper să fie mai tehnic. Suntem în pauză, aici avem prima pauză, am intrat, am jucat jumătate de oră. De când am mai fost pe aici, mai apar și lucruri noi. Uitați-vă, de exemplu, la această statuie extraordinară, chiar sunt curios cine este. Cine-i domnul? Am avut și o mână interesantă, am deschis cesari, avem 200.000 stack la 1000-2000, am deschis 4000 under the gun, mi-a dat cut-off un iranian bătrân 3B 12.000, pas toți noi am dat call, damă 4, 2 negre, avem cesari fără neagră, check, bam, 6 de inimă neagră turn. Am dat undeva la 80% aici, deși cred că putem da și overpot din cauza că jucăm foarte deep. Cred că mergea mai bine acum la rece overpot, dar n-am vrut să-mi arunce azi popă, azi dam, azi valet fără neagră, de exemplu. Și am zis că dau mare aici și mare și river, pare mult mai bluffy așa. Am dat 19.000, mi-a dat call. River a venit 8 de trefle, nu s-a completat. Și am dat iară 68.000, a tancat mult și a dat pas. Cam atât. Suntem aici în pauză, afară frumos, ziua 1 de turbo. Aoleu, ce? E un fric de la Tea, un fric de la Rietriul. E un curent de la Rietriul. Dacă întrebați cum a fost la 1 ce v-am răspuns. Am și dormit o oră jumate, vă zic sincer. Și a început de jumătate de oră. Și a început de jumătate. Baftă, băieții! Bună dimineața, adică nu chiar dimineața, că e vreo 5 după masa. Vă eram dator cu un video de ieri să vă mai povestesc niște mâini, ce s-a mai întâmplat. Ideea e că nu s-a întâmplat mare lucru, nu prea au fost mâini interesante să vă spun. Am ieșit într-un flip standard, popă damă sut la 5 ari. Nu știu dacă am făcut ceva român de 2, vom vedea, dacă cumva careva este late vom merge să ne încurajăm. Cam asta cred că urmează, vreme superbă aici. Astăzi, până acum am fost la sală, la sauna, am luat și o zi mai relax, că eram obosit cu Monte Carlo și tot și cred că voi juca un satelit pentru 5K, deoarece azi e 1A, mai este și B și C și D parcă, sau doar B și C și trebuie să ne mai și odihnim. V-am pupat! Suntem în pauză aici la turneu, vine legenda, Ionuț Flavius Voinea, uitați-vă, zici că a coborât din acest turistic autobuz. Cine a mai văzut Mercedes verde vreodată? Ai vreo mână interesantă? Da, bă, da, mai sunt.
Te rog eu. Hai, te rog. Băi, tu vorbești cu el, eu care am făcut, eu am făcut în 10, ce, în 7 zile 3 royale, e posibil așa ceva? Asta zic. Royale la Royal. Da. Uitați-vă, Merit Royal și Royale. Lumea e că până am pierdut și cu 2 am câștigat la satelit. Adică, bine, am luat satelitul, dar putea să vină în altă parte. Deci am avut și o mână interesantă să o povestim aici lângă această mașină extraordinară. Deci cum ziceam, deschide distinsul domn 8500 la 2500, 300.000 starting stack. Deci 8500, domnul Gabriel Achichi 8500, eu din Big Blind 38.000 cu as damă de caro. Col, snap, as popă 4, popă de caro, as 4 de inimă neagră. Eu 36.000, col. Deci potul este 38 ori 3, aia înseamnă 200 și un pic, 240, așa. Turn 6 de caro, avem și flash draw. Ce facem aici? Toate la centru, nu? Sau ce? Că au băieții flash, drogați și atureau as, nu scapă de as, toate la centru, nu? Am jucat prima mână, am foldat 12 mâini și a 13-a mână am dat și jucat și eu. El mai are vreo 140, ăla mă acoperă. Păi le-ai băgat pe toate la centru? Am băgat, dar întrebam ce facem, poate e mai bine să dăm mai mic. Cu ăia 2 eu le-aș băga. M-am gândit că nu scapă de as, m-am gândit că nu scapă nici de flash draw cât e potul. Da, pas și a tancat al doilea pas, deci nu au avut flash draw nimeni. Acum că spui, era mai bine mai mic. Mai mic, da, ai dreptate. Da, ăia sunt nemuritori, ăia nu se aruncă din carte, îi știu pe amândoi. Și eu m-am gândit că par mai bluffy așa. Day 1 5K we have a very nice table here around. A lot of gentlemen from everywhere, but these chips are amazing. 100,000, 25, 5,000. Amazing. Lebanese legend, Ara, in action. 20K watch. He's number 1 in taking doubles. A doua pauză aici pe insulă. Starting stack 300.000, am vreo 880.000. Am avut două nivele foarte, foarte bune. Am avut o mână cu un jucător recreațional iordanian foarte interesantă. La 1500-3000 deschide 9000 EP. Noi dăm 3 bet din hijack cu valeții 30.000. Omul tanchează de call. Vine 972, două carouri, avem valeți roșii. El de check. Noi dăm 20.000. Omul se uită la stack-ul meu, tanchează un pic și dă raise la 55.000 și aici mi s-a părut foarte interesant pentru că el nu cred că ar fi tancat preflop cu perechile, cred că mi-ar fi dat call mai repede la 3bet, iarăși nu cred că face slow play și aici am aștept să aibă mult 9x, 7x și aleg să-i dau click înapoi la 125.000, omul tanchează de call, turn dublează 7-le, omul dă snap jam în față, easy call, avea as dam off, cam asta a fost. Please tell us, please. Hashtag legend. Hashtag legend. Hashtag legend. Or you can take the tag out, just keep hash. Legend. What happened last night? Why are you tired? Please tell us. I'm not tired, bro. King's Dog. See? Fresh. Sorry for the... Yeah. Fresh. I'm good. Tell us the hand. Vrei să zic în română sau? Da, în ce vrei tu, română, în engleză, că înțelegem Mă orice. băgăm pe vlog, nu? Păi da. Mă duc acasă, mă pe balcon și zic, bă, să închid ușa, să nu intre... Bă, și închid ușa și ce crezi? M-am încuiat acolo. Concentrat de ușă, nimic. Bogdan era plecat, zic, bă, ușa de la intrare e descuiată, are cum să intri în afară. Vine Bogdan, începe să mă sune, bă, n-am cum să intru în casă. Zic, haide. Zic, ce facem? Ce facem? 2 noaptea, sunt proprietarul, nu răspunde oră. Până la urmă, iese, nu mai zic, iese un rus vecin, bă, nervos. Bă, era pachet, Russian Mafia. Iese, what are you guys doing here? It's so loud, my wife is sleeping. Zic, bro, I'm locked outside. You need to call the owner, do something. I need some help. Încep să respire, era să-l bată pe Bogdan. Mai zic, da, la rus. Până la urmă a sunat la ownerul și a venit până la urmă. Nici nu era rău dacă îl bătea pe Bogdan. Atunci seara chiar se termina frumos. Da. Și ceva mâini, ne postești ceva mâini, Georgica? Am blafat, în joc de oră am blafat 11 mâini. Din nou. Cea mai prost. I have the worst image at my table. And enough. It's more than enough. Suntem în pauză. Uitați ce au făcut aici oamenii. În pauză. Tom platit de Vame Dior. Ce frumos. Ce frumos. Ei nenorocit, azi ce le-ai făcut? Te doare mâna de la câte fise ai. Am avut și eu o mână interesantă. Deschid as 2 de inimă neagră. Joc cam 1.000.000 de fise. 30.000 la 15.000. Cut-off, un tinerel. După aia am aflat că e finlandez, nu știam nimic de el. Îmi dă tribet, 95.000 din 800.000. Dăm call, 6, 8, 2 rainbow. 2 check. El 45.000. Call, mai are mult. As dama, as pop aici. Turn surpriză 2. Noi check. El check și river vine 5, deci 6, 2, 8, 2, 5. Și acum la river m-am gândit în felul următor. Avem o grămadă de floaturi acolo. Avem o grămadă de floaturi, mai are și el dame, mai are pop, câteodată și dă check back. Rachetă. 450.000. Aia zic, aia. 450.000. Omul office a aruncat, bine, după aia le-a pus și pe restul și a dat mac. Era atât de sigur. No, get into the vlog. Come on, bro.
The legend. Prove me, the legend. Who's the other legend? Because he doesn't have a name. Oh, you don't know who this is? No. What? I don't know who this is either. S-a terminat ziua 1. Georgica, câte avem? 1.6 Milioane, da? Subsemnatul aici are 1.3 milioane. S-a făcut un day 2 corect. Flavius, câte ai? 1.6. Bravo. Se mai joacă mâine ziua 1C și D parcă, dar noi mâine avem liber. Jucăm ziua 1D, poi mâine. Deci mâine zi de plajă. Dăm drumul la vuvuzele. Hai să mergem la Șișa, Georgica. Hai, noapte bună, v-am pupat. Bună ziua de aici, uitați-vă cu băieții. Acum îl învățăm pe fratele nostru să se joace chinezesc. Pierdă banii. Nici nu știu care din voi joacă mai prost, sincer. 2 sus. Uitați-vă, fraților, 2 sus. Și și-ai bună? Here with the legends, having a nice dinner at a very nice restaurant. Ți-e poftă, Georgica? Merge, na. Nu de setă, Thank you very much, sir. La zi am venit la Day 2 să vedem sidrou. Era masa 27, masa finală. Prima pauză de la turneu din ziua a doua. Am avut un prim nivel de tatonare, așa să spunem, iar al doilea nivel a fost extraordinar. Am început ziua cu 1,5 milioane și am undeva la 3,5 milioane. Mi-am adus aminte de o vorbă care mi-a spus printre primii regulari. Duminică așteptăm prăjiturica. Așa am făcut și eu, am așteptat prăjiturica, am venit 2 prăjiturele, am deschis una scopă din hijack și mi-a dat smoke. Șaf 14 blinduri cu popă 300, am dus, iar altă mână am deschis Under the Gun cu aș și mi-a dat Under the Gun plus 1 gem 22 de blinduri cu popă valeto. De 2 prăjiturele extraordinare. Vine și fratele meu Georgica acum. Georgica, cum stăm? Cum stăm? 1.8. Bravo, Georgica, bravo. Ceva mână interesantă? Nu? 2 tripleturi cu flop care au trecut. Asta zic. Imens. Imens. ACM, bineînțeles. Frumos, bravo, da. Vă pupăm. Pauză din nou. Avem 4 milioane la o să fie 40.000, 80.000 blind-ul, cred că. Am intrat și în bani. Am deschis doar chiar pe bubble. 10-9 din cut-off, buton și small shorts și mai în vârstă, mai mici. Am deschis 150.000 la 30 cu 60.000. Big-ul mă acoperă, a dat call și pe a 10-2 cu flash draw. Am dat SIBE 30%, mi-a dat check raise 4x, am dat pas și în rest chiar nu am avut nicio mână interesantă. Mai jucăm încă 5 nivele astăzi, am jucat 5. S-a spart bubble-ul, așa că focul ei. Prietenul nostru Cătălin Moraru s-a dus Olin pe toate fisele. Domnul de pe C2 se gândește dacă să rachite sau nu. Doamna numără. Domnul de pe C3 aruncă. Big blind. Aruncă și el, s-a câștigat. Arătăm? Arătăm? Arătăm. 2 valeți. We opened under the gun on the big blind. Nothing. Good fold. My friend Cătălin is all in with 2 million, 20 big blinds, and our friend from Kazakhstan is thinking. Fold. They both showed. Am avut pauză de masă acum, am mâncat rapid și am venit să fumez o șișa. Am undeva la 3 milioane de fise la Big-ul, tocmai a fost 50-100 de mii, deci va fi probabil 60-120. Am avut 4 milioane și ceva, dar ultima mână am șovat, 11 blinduri din small versus Big regular italian, dam 8 off, a avut as popă, n-a pus nimic. Înapoi la grind. Am mai rămas cam 100 de oameni. E foarte ciudată structura la Merit, cred că v-am mai spus asta. Ideea e că până pe la vreo locul 70 se iau tot cam 10-11 mii și de acolo începe cu 14 mii, 16 mii, tot așa din 20 în 20. Ideea e că până la locul 25 nu prea, nici acolo nu prea simțim, vreo 25 de mii și acolo 5x buy-in. Mă gândeam acum ce mână am mai avut. A, da, am dat un shove, small blind versus big o blinduri, damă 9 off, a avut big cu popă 5, am dus. În rest aici apure soarele, este foarte frumos după cum puteți vedea. Mai fumez și eu 20 de minute și înapoi la treabă. Very interesting hand we have here. Big blind is short, has 650,000 under the gun, open, huge chip leader. This guy called and our friend Cătălin went all in for around 20 bigs, 18 I think. Big blind fold, fold. Cătălin wins. Toaleți. Cătălinile tot arată ăștia numai că abia așteaptă să blafeze, cred. Pauză din nou, am fost până în cameră. La pauză am vrut să mă întind un pic, mă durea spatele de nu mai puteam. Avem 9.300.000 la, cred că va urma 100-200.000. Am jucat 75-150, nu știu exact ce urmează acum, că e mai ciudată structura de data asta. Am avut optari, buton, am deschis
din 2.700.000 la 60-120.000 Bigul Mașova direct Popa 500, un regular asiatic-american. Am dat col la ținut, deși am avut un sweat destul de mare. După aia am mai avut popi la 10 buton versus small blind. Am deschis, aveam de 50 de blinduri, așovat small, am dat col, am dus. După aia am mai avut o mână interesantă cu un regular rus, dar cred că o să vă povestesc de seară, când vreau să mai analizăm vreo 2-3 mâini după ce terminăm ziua, mai jucăm 2 nivele, mai suntem 63, 1 milion loc 1, let's go! Cătălin went all in, 8.5 blinds under the gun, the gentleman called. Now we will see a flop. Jack 10 suited against aces. Heart, we have a heart. We have a queen and... Gata ziua, e 2 noaptea, am terminat cu 5 milioane de fise, continuăm mâine de la 150.000 cu 30.000, am rămas 42 de oameni și suflete. A fost o zi destul de lungă, am avut și 9 milioane la un moment dat, pe aia am scăzut în 4, până la urmă a fost o zi foarte bună, am avut o grămadă de mâini interesante, mai ales pe final când au venit mai multe stacuri la noi la masă. Ce țin minte e o mână foarte interesantă care am jucat-o și care o să numim gleznă, cum zice fratele nostru Vlad Darie, legenda. A deschis un jucător, nu știu multe despre el, știu doar că e din Kazakhstan. Deschide din early, dăm call din big cu as 9, as 5 off. Noi avem cam 25 de blinduri, el are vreo 100. Vine 9-9-8 cu flash draw, 2 negre și o treflă. Noi as 5 brick. Check, el dă check back. Aici când el dă check back, mi se pare foarte interesant deoarece ăsta e un board pe care ar trebui să avem SB destul de mult. Văd check back aici, nu știu, sună ceva as high, nici nu știu, cu cinciari, dar parcă și cu cinciari, pătrare, adică și cu perechile astea mici, medii, parcă aș vrea să dau bet, cu Broadway-urile aș vrea iară să dau bet, nu știu. Chiar nu știu. Mâini de valoare când dai check back, pe 9, nu știu. Dar parcă și cu aș vrea să dau bet mic, eu aș vrea să am bet range aici. În fine, a dat check back. Dar vine 8, se face și al doilea backdoor. Deci 9, 8, 2 negre, 2 tref. Noi as 5 roșu caro sau așa ceva aveam. Check și acum el după ce a deschis la blind de 100.000, 200.000, dă 150.000. Eu aici direct raise 500.000. Adică și dacă are as, eu vreau să arunc de pe split aici și în rest cred că am și mâna mai bună. Adică a tancat omul meu 2 minute și a aruncat. Sunt foarte curios de părerea voastră ce ziceți aici. În rest am mai avut iar o mână interesantă, am deschis under the gun, damă 10 off și am luat 3 call-uri. Call MP, un jucător român, nu-l știam, îl văd prima dată. Call small, call big și vine 4-4-2 cu flash draw. Noi avem damă 10, damă de treflă 10 de negru sau așa ceva. Mie îmi place aici să forțez să dau un bet mic, am dat undeva la 20%, deoarece pe primul pun în postură foarte proastă cu Broadway-uri mai mari ca mine, iar small-ul și big-ul iarăși, small-ul juca destule mâini, adică mă aștept să aibă popă 700, gen 8, 9, 9, 10. Nu prea dau, dar în situația asta îmi place să dau aici, că investesc foarte puțin și foarte des o să iau potul. Plus că, am live card, 6 autere. Dau bet, îmi dă call numai domnul român. Small și big pass. Turn vine 9. Acum, pe 9-ul ăsta nu mai are niciun sens să blafez mai departe, deoarece nu arunc nimic, adică dacă omul are flash draw nu aruncă, dacă are perec nu aruncă, dau check, omul stă, dă check back și river vine dama, dar vine dama de flash. Deci am dat iarăși un bet foarte mic, că nu-mi place să dau check call dacă are flash și oricum nu știu dacă blafează, dar n-am informații și atunci am dat un bet mic, am dat undeva la 25%, omul a tancat, mi-a dat raise frumos 3,5x, easy pass. Mă întrebarea dacă pe river nu putem da direct check pass, la asta m-am mai gândit. Acum cred că mai degrabă aș da check pass. Bine, n-aș mai da sibet, dar aia v-am spus, aia cu sibetul mi se pare că poate nu pe 4-4-2, dar dacă era altfel puțin, nu știu, 8-3-3 sau ceva mai necoordonat, cred că mergea, dar nu simțeam primești de oricum din small și din big. Da, astea fiind spuse, mă voi culca acum și mâine pe ei. Bună dimineața tuturor, e 9:40 aproximativ, am dormit vreo 7 ore, aveam alarma pusă la 10:30, dar apare m-am trezit mai devreme puțin, așa că mă duc la sală. Mi-am pus o oră de yoga de la 11, e aici o antrenoare foarte bună, așa că o să băgăm niște sală, niște saună, un pic de stretching și să fim pregătiți. Astăzi cred că se joacă până la masa finală, iar planul, bineînțeles, este să ajungem acolo. Recunosc, n-am dormit excelent, oboseala, cine știe. Aici este spaul, aici este sala. Plin la sală, toată lumea e pe sport pe aici, spre sănătate. Mai avem 2 ore. We just double up. King 6 against Ace 8. Really bad. All in pre-flop, small blind, big blind. Thank you very much. Against this guy. I'm also here. Yes, he's also here. We have another all in. This guy against Matas. Legend, Matas. Good game, Matas. Good game, bro.
You win one, you lose one. Prima pauză a zilei, am 8,7 milioane aproximativ, o să fie 250.000 blind-ul. Am avut o mână foarte interesantă acum la final, deschid din 10 milioane și ceva, aproape 11 la 200-400.000. Un jucător, a zice eu, tight, slab, dă call din MP. Am văzut niște mâini foarte prost și weak, pasiv jucate de el înainte. Și bigul Alan Keating, un regular american bun, dă și el call din 10 blinduri, 9 blinduri. Vine popă 9-7, noi avem popă damă, nu știu dacă am spus exact, offsuit. Din cauza că bigul este atât de short, aleg să dau bet aici, deși de multe ori pot să încep și cu check mâna. Dau bet 800.000 în 3 milioane și MP-ul, destul de snappy și așa, în maxim 15 secunde, îmi face 1.800.000. Bigul tanchează, foldează și aici am dat pas direct. Nu văd să aibă mână de valoare mai slabă și când cumva e la mijloc, când e și la short, nu știu. Efectiv, mi-e greu să cred că face asta cu popă valet, popă 10, valet 10, damă 10. Din experiență, de câte ori am dat call aici și am mai dat call și call, totdeauna mi-a arătat mai bine. Totdeauna. Oricum, interesantă mână. Mă duc și eu un pic în pauză. We are 25 left, under the gun raised, almost all his stack, and the gentleman the big stack called, and we are going to have ace king against 7 for the classic flip. Ace 9-7. Someone's running pure. Or there is a chance. There is a chance. GG, sir. We are all in against this gentleman. Come on. Yes. We doubled up. Whoop, whoop, whoop. Whoop, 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 whoop. We are all in against Oli. We have sixes. He has queens. Fake 6 on the flop. Oli wins. Oli opens under the gun. We jam. Round 7. Sorry, he opens button. Oli folds. We win. Woo! Mr. opens from low jack. We went all in. Mr. folds. Woo! We won again. Doar ce am venit din pauză. Doar ce am venit și vierul. 12 milioane. O să urmează 400-800.000. Și cam atât. Zici tu ceva viere pentru fani. Bulgarian legend from UK against us. Let's go. We have King Jack suited against Pocket Deuce. Let's go, guys. Let's go, chat. King on the turn. King on the river. Let's go, chat. Yes. Let's go. 16 left. Romanian team. And Italian legend Mustafa. We are 16 left. Let's go. This is the lineup. Online legend Leon. Online undercover legend USA legend. And Romanian friend, Paul. Player busted at the other table, so we are 15 left. We did the pay jump, and we have an interesting hand here. Gentleman open, Mr. Damian Paul. Steven Song 3-bet to 6 million. Leon Sturm jam, Steven folded. So the rich get richer. Full story. We have a situation here. Mr. opened from cutoff, and we jammed. I won't be on TV. Nah. Small blind all in, gentleman jammed, and we called. Gentleman has 7-8, we have ace-8, we have him dominating. Domination nation. King Jack Deuce. 8. Perfect, we doubled up. Woo! We have all in and the call. Short stack went all in ace-8. We have ace Jack 8. 3. 7. Short stack double up. Gata, ziua! Am împachetat 41.800.000 pe 3 sau pe 4 din nou. Incredibil. Mâine masa finală cu mult sus. Cea mai interesantă mână care am jucat-o astăzi, zic eu, a fost printre ultimele. A deschis cutoff un jucător mai flămut, să zicem așa, tehnic. Și cumva le-am simțit că e destul de strong. Nu știu cum pot să vă explic asta exact în video ce înseamnă să simt, dar cred că vine cumva din experiență. Și am 17 milioane jumate la 1.200.000 blind-ul. Dăm in open, dăm numai call cu a 10 sub, care cred că e clear jam. Bine, 10-10-2 cu flash draw. Bine, vis. Ce ne putem dori mai mult. Omul dă sibet un blind, noi tank, range la 3.1, el call, turn 4 de caro, nicio treabă, era 10-10, 2 cu 2 trefle, dăm iarăși 3.4, omul m-a șobat direct, au dat off, direct. Dealer no more bets, no bet om. Frumos, senzație foarte bună, abia aștept. Ce să zic, ne vedem mâine, sper să ne distrăm împreună în continuare. Seară frumoasă, pa! Bună dimineața, e 7 dimineața, m-am culcat pe la 1, nu prea am putut dormi, am luat un apigen, cred că m-am dormit pe la 1:30 și m-am trezit la 6:47 exact. Și am zis că dacă tot m-am trezit așa de vreme, să mă duc să bag sală și saună și poate mai dorm o oră înainte. E și furtuna afară, nu știu exact, dar probabil revin mai târziu.
Este 11:57, la 12 începem. Oricum nu cred că o să înceapă ăștia fără mine. Doar masa finalii de 9, nu de 8. Am fost frumos la spa, sauna, sală, yoga, tot. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! You are just joining main event final day, 5K buy-in, our landmark event of the week. Over 6 mil in the pool, of course, $1 million up top. Let us know who you're rooting for. Let us know who you're railing. Let us know who you think's gonna win. That's what I was alluding to. Goes for the old half stack for that unique rare scenario, and half stack and fold this hand, but Well, gonna get through to the. I mean, like ace 9 off. I think we don't call. We don't know for sure if you would or wouldn't. Round 2 coming the chip leader's way. fearless. He's gonna get out of the way. Incentivize. That's what- Heal from Nice. Well then, here we go. Obelix into the middle. Said it. Everyone just knows these views are very effective, and Action on Gabdulin. Grim situation in my eyes. I'm not just going to have to let sevens go, unfortunately. These huge FTs, Mihai Nist has involved, all up because of that where but in too short, stacks in the blinds. Perfect hand to get after it. Threat. Oh my. it's not a bad chat. I bet you got Greg Man was based on that character. Obelix was a gentleman, his name, on the live stream. Especially, right, if you fold in suit, all the So the that and time call have much value there. The two-tone turn card. Gabdulin about to. Oh, because Gabdul is out there. Yeah, has dodged. Everybody with $100,000 locked as we get a lovely little look at Obelix. Prima pauză, aici mai suntem 8. Aici sunt acești Thierry Henry și Mika Richards care avem aici în studioul nostru. Se lucrează intens aici. Bine, pe Here we go. Jack in the window. No help. One pull to come. And we lose Yu Hang Chen in 9th place because we have an all-in with the King-Queen suited against deuces. Well, to Lusanov. Oh! Goodness me. And we do lose Asil to Lusanov. And going to leave himself a chip back. Oh, here we go. Leon once again. One heart. Well. That's one of them. Yeah, once again. Looking for help, and we do lose him, Jay, in 7th place. He's going to be a threat. Do not rule that man out. Well, fairly confident we know what this man's going to do, Jay. Quick shove. Interesting he hasn't employed any of this half-stack stuff that we see as a modern feature of poker at FTs, but he's all in. 14 million to go. I don't think we get like. Oh. Wow! Here we go. Larson with the fives in the big blind. He has a pair. Wow, this is close. We only have 4 BBs back. I guess Nice will have some deuces, threes, fours, some ace deuce suited, ace I'm not three, sure ace he'll four. jam the worst pairs with the big blinds having 4. Well, here we go. Larson decides line in the sand. We are going for it. And a big, big flip here between the 2 short stacks. One of them essentially out the door, Jay, if they are to lose it. 29 million chips in the middle. Here we go. And 2 overcards. As well as an ace and a 9. Boom! And the river is the 8 of hearts. Oh, he says GG. And Nice now forced all in, Jay. 10-5 off. Leon very content to open with the Jack-9 of hearts. Clear mistakes to get involved with the King Jack. The immediate form of a 10 or a 5. Otherwise, he is going to be gone in 6th place. Looking for a 10 or a 5 to
take the lead against Sturm. Does improve Jay to the 6 of diamonds. Big Sweat now find an 8 and a 3 as well, and doesn't. Does break through on the deuce of diamonds river, and we do lose Mihai Nist. Great run. He's going to finish in 6th place. Salutare, oameni faini! Nu de mult am ajuns aici la Paris. Imediat stați că vă arăt și turnul Eiffel. Uitați-vă, e aici, chiar în spate, și că e construit cu oțel de la Galația asta. Ideea este că dacă vă place ceea ce facem, vă rog frumos să dați like, share, subscribe și toate cele, deoarece avem niște costuri foarte mari de producție, trebuie să ne plătim cameramanii, oamenii de la montaj și toate cele și n-avem cum altfel, adică singurul mod prin care puteți să ne ajutați dacă chiar vă place ceea ce facem, așa să se vadă turnul, cu like, share, subscribe, comenturi, deci nu uitați, like, share și subscribe. V-am pupat!